După o perioadă destul de lungă de timp, marca Opel, de data asta sub egida PSA sau mai nou Stellantis, revine în cadrul publicațiilor auto la test, Teste Auto și Watrac. Și în special Watrac pentru că vorbim de cea mai nouă utilitară de până în 3,5 tone. Bine, este o utilitară din segmentul o tonă jumate. Este noul Combo Life Edition Plus 1.5 DTH, 130 cai putere, o variantă L1H2. Asta înseamnă că vorbim de L1, nu vorbim de ampatamentul mărit, vorbim de ampatamentul scurt, ceea ce e un lucru foarte ok, recomandat de noi într-un oraș precum București, pentru că efectiv L2 este foarte bun când ai o familie foarte mare, ai 7 locuri și o greutate mult mai mare față de o mașină, și o greutate mult mai mare, o lungime mult mai mare și este mai un pic user-friendly de parcat în orașele extrem de aglomerate, cum este Bucureștiul. L1H2 este suficient, ampantamentul este suficient de mare, ai spațiu pentru 5 persoane fără niciun fel de problemă. Vorbim de Edition Plus, vorbim de un Combo Life, deci atenție, nu vorbim de un combo standard van, vorbim de un combo cu de toate și asta înseamnă avem jantele alea mișto pe 16 inch, avem senzor de parcare față-spate, avem DRL, lights, running lights care se aprind foarte mișto, avem o culoare maro interesantă pentru o utilitară, este o culoare opțională. Avem foarte multe dotări. Cred că pe mașina asta s-au pus toate dotările posibile de către cei de la Opel România. Anvelope Michelin, Prima C 4, deci nu vorbim de anvelope low cost, nu vorbim de echipamente low cost pe o mașină cu pretenții, da? Deci în partea din spate așa arată Combo Life, deci când îl vezi pe ăsta în trafic trebuie să fii foarte atent că vorbim de un Combo Life, nu vorbim de un combo normal, da? Un combo varianta standard. Senzori de parcare pe puntea spate. Ok. Ușa colisantă, cum îți dai seama? Din nou, noi cei de la Watrac încercăm să le explicăm oamenilor și un pic evoluția mărcii și evoluția lui Combo în Europa. Deci mașina asta, poate mulți dintre voi nu știți, este făcută pe platforma tehnică a lui Peugeot Rifter și Citroen Berlingo, da? Deci vechiul Opel Combo era o mașină construită cu italienii de la Fiat. Deci era un Fiat Doblo, da? Și ca să-ți dai seama, în 2021, diferența între Fiat Doblo și Peugeot Rifter, trebuie să te uiți un pic la ușă. Deci Doblo avea mânerul portierei vertical, da? Rifter, Berlingo și acum Combo îl are orizontal, da? Bun. Haideți un pic și la interior să vedem cum arată motorizarea. Aici lucrurile sunt... uite, aici este și punctul de deschidere. Aici lucrurile sunt normale. 1.5 DTH înseamnă 1.5 Blue HDI, 130 de cai la 3750 de rotații pe minut, 300 de Nm la 1750 de rotații pe minut, un motor cu AdBlue, un rezervor de motorină de 50 de litri, autonomie 650 de km mediu, un rezervor mare de AdBlue, dacă nu mă înșel, undeva la 17 litri, dacă nu mă înșel, 17 litri, parcă așa am citit pe undeva în documentația tehnică. Motorul este amplasat foarte jos, puteți să vă uitați față de gura de alimentare cu lichid de parbriz, unde este amplasat motorul. Este aproape la jumătatea de metru față de partea superioară a capătei. Asta înseamnă un centru de greutate foarte jos, asta înseamnă un confort rutier și o stabilitate pe șosea foarte bună. Un lucru extrem de important pentru o utilitară, voi cei care conduceți vanuri știți bine treaba asta, voi cei care conduceți SUV-uri nu știți treaba asta și mulți vă băgați în curbe după câte un combo din ăsta sau un Caddy sau nu știu ce altă, sau un Rifter sau un Berlingo, știi, și vă dați seama că efectiv vă intră SP-ul în curbe cu un marele vostru SUV cu tracțiune pe puntea față și dubițele astea merg fără niciun fel de problemă pentru că au o suspensie în primul rând dublu ranforsată pentru că poți să pui și o tonă pe ele. Bine, aici nu e cazul că e un Combo Life, aici sarcina e undeva la 600 de kilograme, 5 locuri, în fine, portbagajul foarte mare, dar mașina este foarte stabilă. Dacă vine și cu cu aceste jante 205, dacă nu mă înșel, să ne uităm, 205 60-16, da? Michelin, deci mașina asta o să stea pe curbe mult mai bine decât un banal SUV de volum, da? Haideți să vedem și portbagajul. Aici vorbim de marea portieră, deci se observă foarte bine, are această minune de care tragi. Portbagajul este
gigantic, evident vorbim de o utilitară în adevăratul sens al cuvântului, 600 de litri, cum îl vedem noi aici, sau 2200 de litri, da? Adică 2,2 metri cubi. Un lucru foarte, foarte mare. Mașina de față nu este echipată chiar în varianta de top, pentru că opțional Combo Life are aici o cutie unde pasagerii din spate își pot depozita anumite lucruri. În schimb, este 91% top of the line. Din punctul ăsta de vedere, n-am mai văzut cel puțin un combo cu dotările astea și felicităm pe cei de la Opel România că au configurat această mașină la nivelul ăsta de echipare. Haideți și la interior. Și când vorbim de un Combo Life în varianta de top, vorbim de tapiseria asta care este foarte, foarte mișto. Este o tapiserie opțională, o tapiserie care este andurantă. Vorbim de banchetă fracționabilă, 60-40%, și vorbim de acest interior care este împrumutat evident copy-paste de la, cred că e de la Rifter, nu e de la, ba nu, mă scuzați, cred că e mai mult de la Berlingo decât de la Rifter. Și spunem treaba asta pentru că Rifter are iCockpit și Berlingo are ceasurile normale, tradiționale. Are un spațiu de depozitare foarte mișto pus sus acolo, ca la orice fel de utilitară pentru oameni, da? Aveți aici structura și modul în care mașina efectiv utilizează această portieră colisantă. Pe lângă faptul că e fresh murdar, să și pe treaba asta, scaune încălzite, da? În primul rând. Avem scaune încălzite, avem geamuri automate față-spate, deci sunt toate automate, oglinzi electrice. În partea asta de jos avem lane departure warning, sistemul care te ține pe drum, parbriz încălzit, faruri automate. Și haideți la interior, da? Evident, suntem în România, meniul este în limba română. Haideți să și pornim mașina să vedeți. Ceasurile sunt de la Corsa. Un lucru foarte ok. Asta e trademark-ul Opel. Ei au vrut să facă treaba asta, e un lucru foarte ok. Nu e nevoie de niciun fel de nu trebuia să folosească ceasurile de la Stellantis sau PSA, pentru că astea de Opel sunt tradiționale, da? Volanul este de Opel și asta înseamnă că avem volan încălzit. Atenție foarte mare, foarte, foarte multe mașini SUV din astea mult lăudate, super cutare, n-au volan încălzit, da? E, uite, mașina asta comercială are volan încălzit și un pilot automat, fază mare automată. Din punct de vedere al consumului, pe ultimii 67 de km avem o medie de 6,2, cu 6,2 litri la 100 de km, media vitezei 35 de km la oră, au 3 sferturi de rezervor, autonomie 560 de km, zonă necartografiată, în fine. Aici îți arată lane departure warning sistemul, îți citește indicatoarele, după cum se observă. Asta e media pe 168 de km, mai mult București, bara la bară, cu aer condiționat pe 44 de grade Celsius decât extraurban. Sistemul de navigație este cel de la PSA, este ok, este suficient, nu e nevoie. Instalația de aer condiționat este identică. Climatronic, o singură zonă, noi am văzut-o prima dată pe Peugeot Expert și pe Citroen Jumpy, foarte ok. Frână electrohidraulică, cutie de viteze cu 6 trepte, ar fi suficientă. Aici avem o mare gaură, pentru că vorbim de o cotieră opțională care se închide așa și care poate ascunde foarte multe lucruri. Aici avem un spațiu de depozitare tipic Rifter și Berlingo, torpedoul, un alt spațiu de depozitare în partea de sus. Oglinzile sunt pe verticale, sunt ok, sunt suficiente, da? Din nou, premieră pentru multe utilitare, avem oglindă electrocrom în spate. Oglinda centrală este electrocrom, un lucru normal pentru că pur și simplu, dacă ne uităm prin spate, chiar vezi chiar poți să ai vizibilitate spre spate, deci nu vorbim de un combo van, da? Înălțimea este foarte mare, poziția la condus poziția la volan este decentă, scaunul se reglează pe înălțime, volanul se reglează pe adâncime și pe înălțime. Mașina are un preț de listă undeva, dacă nu mă înșel, 19.000 de euro, TVA inclus. Varianta de față cu toate dotările posibile, cred că se duce undeva în jur de 22.000 de euro. Este scump, dar este un Combo Life full. Deci aici nu prea mai poți să pui alte nebunii. Și dacă ne uităm la concurența directă, vorbim de un Caddy Life, acolo ajunge la 35.000 de euro. Deci totuși e o diferență de peste 10.000 de euro între Combo Life și un Caddy Life. Efectiv, Stellantis în momentul ăsta îți oferă toate posibilitățile și în special PSA îți oferă toate posibilitățile să-ți alegi ce vrei, tată. Vrei să fie funky, da? La interior îți iei Rifter-ul cu iCockpit, da? Ce vrei să fie, nu știu,
complet dubios, dar să fie complet diferit față de restul utilitar, îți iei Berlingo și vrei un utilitară convențională, cu un volan normal, cu indicatoare normale, cu totul, să fie oarecum dus spre convențional, spre tradițional, pentru cei care iubesc utilitarele clasice, îți iei un combo. Da? Nota noastră celor de la auto la teste auto și Watrac este de 9 pentru mașina asta. Nu primește mai mult pentru că PSA-ul a reținut cutia automată i5 cu 8 trepte pentru varianta diesel, doar pentru Rifter și Berlingo. Pe combo nu poți să pui automata i5 cu 8 trepte, decât pentru benzina 1.2 PureTech, care se montează și pe combo. Și cred că acolo e o variantă foarte mișto pentru cei care fac mai puțin kilometri. Adică dieselul ăsta cu 4 pistoane de 1.5 la 130 de cai este un motor foarte rafinat, elegant, consumă puțin. În schimb este pentru cei care merg foarte mulți kilometri medii, urban și extraurban, da? Dacă îți iei un combo pentru familie, nu faci mulți kilometri, să zicem că o folosești ca mașină care mergi în vacanțe, du-te cu încredere spre 1.2 PureTech 130 de cai, cu cutia automată, atenție, cu 8 trepte ISIN, nu-ți lua manuala, pentru că cutia aia o să-ți facă viața mult mai fericită, în special dacă treci cu familia, da? Nota noastră este, v-am zis, 9. Nu primește mai mult pentru că la capitolul design este un pic mai anos decât Rifterul și Berlingo. În schimb este mai spațios decât un Caddy, are o calitate de fabricație bună și față de grupul Volkswagen este mai ieftin cu 10.000 de euro. Da? Mulțumim, o zi bună! Suntem acum la interior, așa cum v-am promis, testele Watrac pentru toate mașinile comerciale sunt și la volan, adică în mers, nu trebuie să arătăm doar chestii statice. Acum suntem undeva pe un drum european, bine, cu denivelări tipice României. Suntem în treapta a 6-a, 1600 de rotații pe minut, 90 de km la oră, da? În treapta a 6-a. Dacă am introduce treapta a 5-a, tot sub 2000 de rotații pe minut. Deci rapoartele 5 și 6 sunt relativ apropiate. Și dacă am încercat acum treapta a 4-a, chiar și cu treapta a 4-a poți să mergi fără niciun fel de problemă economic, 80-90 de km fără niciun fel de problemă. După cum se observă acolo, în computerul de bord ne spune să schimbăm treapta, să dăm a 5-a, să urcăm o treaptă superioară. Dacă îi dăm la viteza asta a 5-a, s-ar putea să ne dea imediat a 6-a. Ba nu, uite, ne învață că totuși e, cred că uite, pe la 90 la oră ne obligă să dăm a 6-a, adică să mergem economic. Sfatul nostru este să mergeți oarecum durat cu motorul ăsta, să nu vă țineți să nu țineți cont doar de computerul de bord, să mergeți undeva în jur de 2000 de rotații pe minut, pentru că toate motorizările de generație nouă sunt motoare de durație, sunt motoare care sunt realmente eficiente în jur de 2000-2200 de rotații pe minut, adică oricât ar zice Opel, mergi cu 1500 de rotații pe minut, încearcă să mergi cu 2000 de rotații și o să vedeți consumurile medii o să vă scadă. Comportamentul rutier, așa cum v-am zis și în exterior, jantele astea 205 pe 60-16 sunt fantastice, sunt foarte ok pentru o mașină comercială. Oglinzile se observă, vizibilitatea este foarte bună și în spate, fiind vertical, acum ne depășește o mașină, ai o vizibilitate mai mare decât la o mașină normală, pentru că oglinda e verticală, adică te ajută foarte mult și când parchezi în anumite locuri, zone strâmte, înguste, efectiv oglinda verticală te atenționează. Ai blind spot integrat în oglindă. Mașina, cum v-am zis, este full, cu echipamente de top, parbrizul încălzit, aici ar puteți să-l vedeți în partea de sus. Asta înseamnă parbrizul încălzit, înseamnă că efectiv aici are chestiile astea de încălzire pentru a nu lăsa gheața să se depună iarna, tipic iarna, dar și parbrizul este încălzit pe toată suprafața. La 100 de km la oră nici nu-ți dai seama că mergi cu o mașină comercială, adică antifonarea în interior este mult mai bună decât la un combo van sau chiar și la un Caddy. Motorul este mult mai silențios, 1.5 TTH, adică Blue HD-ul, decât 2.0 TDI de la Volkswagen. Oricât ar zice fanii Volkswagen, motorul ăsta e mult mai rafinat în utilizare. Și când mergi de zi, efectiv ai un feeling de mașină normală, da? Deci nu de SUV, că ziceam puțin mai devreme. Adică mașina asta e mai stabilă ca un SUV pe șosea. Și asta înseamnă că sunt șanse în viitor, dacă Doamne ferește se întâmplă ceva, să poți evita un lucru versus un SUV, unde acolo te ajută foarte mult ESP-ul. Aici vorbim de o gardă la sol mică, un centru de greutate mic și niște jante cu talon 60, o lățime ok. Bun, mulțumim!